Ce alegi între 10 lei sau o Biblie? Biblie. De ce? Poate așa toate astea de droguri. Ai vrea să te tuni, să te aranjezi, că văd că ai părul destul de lung. Da. De cât timp ești pe stră, Samir? Am petrecut mai mult pe stradă, am făcut box de performanță. Să te lași de droguri? Da. Există un centru creștin, se numește Team Challenge. De când a murit fratele meu, am luat-o mai tot din cauza lui. E bine să nu pui mâna pe niciun fel de drogă. Că vrei să vezi cum arăta meu înainte, caută-mă pe internet. Aici erai tu, nu? Da. Wow. Oh. Dacă mai vedeam acum, Dau Biblia pe care ai ales-o. o să-ți mulțumesc din suflet. Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te uita cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul tău. Eu te întăresc cu tot, eu îți vin în ajutor, eu te sprijinesc cu dreapta mea biruitoare. Asta e pentru tine, să știi. Îți promit că din Biblia asta în fiecare zi o să citesc.